Mănâncă carne. Spală. Aoleu, dar ce mănâncă o rățușcă, un pui? Vai. Asta o fi puiul ei. O fi puiul ei. Ce? Că e murit puiul și gătește. Nu mai, păi luată din farfuria aceea cu hrană. Da? Și asta îl mănânc. Și o spală întâi și pe aia mănâncă pui? Dar mănânc carnivori? Mănâncă din farfurie, direct.